Da, va ajunge. Călin Georgescu, oricât ar părea de paradoxal, și sunt două paradoxuri mari aici, a fost întărit de această mișcare. Așa cum am spus, va ajunge președinte și în jurul lui se va coagula structura de conducere a țării. Ceea ce este super paradoxal și o să discutăm, sunt două partide mari, la ora actuală, mari, au fost cândva în Parlament, care la momentul ăsta se aneantizează. Și dacă Georgescu... Adică sunt pe cale de dispariție. Exact. Și dacă Georgescu ar fi condus un guvern minoritar, de pildă PSD-ul, care începuse să-și dea seama în ce ape se scaldă, ar fi avut o șansă de redresare, rămânând în Parlament și susținând acolo un guvern, habar n-am de care, ce și-ar fi făcut Georgescu. Da. Dar discutăm imediat.